Salutare și bine v-am găsit! În episodul de astăzi o să facem unboxing la o tastatură. Este o tastatură destul de frumoasă, zic eu, și hai să-i dăm drumul. A venit bine împachetată. Cam așa arată cutia. Este o tastatură de la A+ Gaming. Ați mai văzut produse de la A+ pe canalul meu. Le recomand deoarece sunt destul de bune, chiar foarte bune aș putea zice, iar prețul este unul acceptabil. Eu mereu folosesc astfel de periferice sau de alte gadgeturi de la A+ pentru că sunt acceptabile. Deci raportul calitate-preț este unul deosebit. Și hai să o scoatem afară din cutie. Așa. Aici avem unele date tehnice. Deci zice 1000 de Hz per secundă fast response, adică răspunde foarte rapid. Este mare, este waterproof, ceea ce este foarte bine. Deci dacă o să vărsați cafea, suc sau ce mai aveți voi pe ea, nu o să fie nicio problemă. Are un design blacklight și ne mai spune alte multe caracteristici. Aici ne dă o lavetă de șters cu microfibră, deci o să puteți să luați tot praful fără ca să rămână. Iar cam așa arată tastatura. Are un cablu din ăsta cu plasă de fibre pe deasupra, astfel încât să fie rezistent, și un port USB, deci o mufă USB. O să meargă pe USB. Aici în spate are clasicile piciorușe, deci o să fie comod de ținut. Hai să văd. O să mă simt bine cu... Și are palm restul ăsta, destul de ergonomic și se simte bine la mână. În plus, ce am observat, are două porturi USB. Probabil, nu sunt sigur, dar probabil o să-ți poți încărca telefonul de aici. Și lungimea cablului, să o vedem. Este un cablu generos care poate să ajungă chiar și mai departe dacă PC-ul dumneavoastră e la distanță, deci ajunge și mai departe. Și după cum v-am spus, este un cablu tare rezistent, nu o să se îndoaie, nu o să se ciupească, nu o să se rupă. Hai să o conectăm la calculator și să vedem cum funcționează și cum arată aprinsă. Deoarece acolo unde am desktop-ul nu este prea multă lumină și ar trebui să ne mutăm cu umbrelele de difuzie, cu trepiedul, cu tot, am să vă arăt cum funcționează pe laptop. Așa că o bag în mufă. Calculatorul a recunoscut-o și hai să vedem cum funcționează. Hai să vedem. Prima dată să deschidem meniul Windows. Da, se deschide foarte ușor. Pe urmă, ce vreau să vă zic? Tastatura este în totalitate în română.
Deci este făcută pentru țara noastră. Deasupra are un plastic cauciucat. Deci este mai mult ca un cauciuc decât ca un plastic. Este extraordinar de plăcut la atingere. Deci te simți foarte bine, e catifelat. Și hai să vedem cum funcționează. Intrăm pe YouTube. Ok. Și hai să deschidem un fișier de text. Și o să încerc să vă scriu ceva. Ok. Deci cam asta a fost demonstrația, să vedeți cum funcționează. Acum hai să vă arăt o altă caracteristică acestei tastaturi. Aici lângă porturile USB are un buton. Ce face acest buton? Aprinde luminile. Deci tastatura este integral luminată. Acum este decizia dumneavoastră dacă vreți să o folosiți cu luminile stinse sau cu luminile aprinse. Tastatura luminată este o caracteristică foarte bună pe timp de seară sau de noapte. Și mulți o preferă, în special gamerii care de obicei, după cum știm, nu prea își aprind becurile, rămân în fața calculatorilor pentru ore, uită de trecerea timpului și se face noapte și se pot folosi de taste fără ca să trebuiască să aprindă becul. Sau se poate stânge. E alegerea dumneavoastră cum vreți să o folosiți. Pe urmă, piciorușele o fac să stea într-o poziție cât mai bună și să fie ușor de folosit. Butoanele sunt destul de rigide, se simte destul de bine la atingere, sunt făcute ca să reziste pe o perioadă cât mai îndelungată și iar prețul este unul destul de acceptabil. Dacă vreți să vă cumpărați și voi această tastatură, găsiți link în descriere și cam asta e prezentarea mea. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like, să vă abonați, eu postez chestii interesante săptămânal și ne vedem data viitoare. Salut!